Ișvan, s-a văzut absența lui Flaviu Bărnuțiu, dar nu neapărat faptul că am pierdut astăzi. Că încă o dată nu facem un capăt de sare din asta. Faptul că atitudinea unor jucători. Mă aștept la ei, că atunci când începe perioada de pregătire, că asta le spuneam și acum în vestiar, aștept să văd. Din punct de vedere fizic, nu pot să iei de la zero. Deci, avem o pauză, dar trebuie să fie o pauză semi-activă, ca să spun așa. În care fiecare dintre ei, de 2-3 ori pe săptămână, trebuie să facă un antrenament ușor. Dacă ne prezentăm în condițiile cum ne-am prezentat, și plus greșelile individuale, care văd că de la meci la meci le facem greșeli. Sper să eliminăm aceste greșeli și dacă punem toate lucrurile la punct, cu siguranță că nu vom avea probleme. Au lipsit cei 2 jucători, cu siguranță mai venim încă 2-3 jucători care să ne ajute să fie peste media ce avem noi. Sunt optimist în privința asta. V-ați gândit și la ceva transferuri anume? Da. Avem 3 jucători de fapt. Am discutat pentru un singur jucător, nu pot să dau nume acum. În mare parte l-am rezolvat, îmi urmează încă 2 jucători. Sigur că și ei trebuie să accepte condițiile care le avem noi, fiindcă nu putem să ne aventurăm și să promitem marea acusare și noi de fapt nu suntem acoperiți din punctul ăsta de vedere. Cine va dori să vină să joace la nivel de Liga 3, atât mai bine. Printre schimbările care le-ai făcut a fost și portarul. Este, să zic așa, un plan pentru Liga 3? Cu siguranță că știți și voi, regulamentul se modifică, la Liga 3 trebuie să fie 3 jucători sub 19 ani și atunci automat de fapt și am creionat 6 juniori de la echipa noastră de juniori, 96, 95 și 96, 97 și 98 și 99 avem jucători, vor face parte din lotul echipei. Fiindcă suntem obligați să folosim 3 jucători pe parcursul celor 90 de minute, trebuie să fie 3 jucători sub 19 ani în teren și cel puțin 3 pe banca de rezervă. Și atunci sigur că se modifică și dacă avem un portar care să fie sub 19 ani, cu atât mai bine pentru noi. Putem folosi un jucător cu experiență în teren care să aducă un plus jocului echipei. Marius, avem încredere, un portar serios, un portar cu reale calități, născut în 98, practic mai are încă 2 ani de juniorat. Ne punem speranța în el ca și în ceilalți jucători de altfel care sunt la echipă. În regulă, mulțumim!